Elena, cum se prezintă acest spațiu unde ne aflăm? E luminos. E minunat. Dar Mariana a venit are în spate e o mătură de mână mică, ca o bidinea, cu energie, din ea curge energie. E ca energetic așa. E mătura și din ea e o energie care curge. A venit cu ea în mână. Este mătura cu care se face purificarea ei. Da, că văd că o ține așa în mână, cu perii în spate și cu energia curge. Și Mhm. aici este mânerul de care ține este gol aici. În, Și se vede negru în în ea, care mână o ține? în mâna dreaptă. Deci în față este stânga, dar e dreapta. Mâna e Mhm. dreaptă. Bine, ne activizăm sfera noastră de protecție la nivelul maximal. 1, 2 și 3. Elena, scanează mai întâi frecvența reprezentanților lumilor întunecate inferioare din câmpul Marianei. 1, 2, 3. În mătura asta e totul. O ține strânsă în mână. Și de ea este legată energia care merge minus. Și prin ea este golul ăsta și e lângă corp. În corpul ei, un energetic, nu este nimic. Toată energia asta și-a dat-o la o parte și s-o ține în mâna dreaptă. Ce, decodificând gesturile și mă întreb și le ține în mână până când le înțelege, că ele merg pe fire. Deci Mhm. este ca un val, dar fiecare sunt mai multe fire în tot fumul. Deci e ca o panglică, dar are fire așa. Nu sunt ea, nu sunt legate de ea și le ține în mână. Este Uh, legat de procesul de metabolizare. Da, și nu le înțelege fizic, nu le înțelege, dar în energetic le ține până când se dizolvă, îmi Primește spune, răspunsul și le... da, și le dizolvă toate. Adică nu le dă drumul să nu le înțeleagă. Asta îmi spune. Și zice, nu e vorba de mintea mea, că mintea oricum nu o să înțeleagă în totalitate. E vorba de ea, ca ființă, ca tot, să scoată toată energia, să o înțeleagă și să o echilibreze, să-i se echilibreze energia. Că sunt încărcate vibrațional, puternic, energiile astea. Și Elena, mi le arată, da. ce se întâmplă cu Mariana pe tot parcursul acestui timp de când a avut loc ultima sesiune de purificare? I-au Sunt, ieșit, da, sunt doar, este doar procesul de metabolizare sau mai sunt e, lovituri pe care e bulversant. Deci și loviturile în piept nu au fost din afară, au fost din interior, sub părțile care ies afară. Sunt părți mari, părți dure, părțile grosiere.
că de ea a venit cu mătura, cu Mhm. mătura asta în mână. Sunt dure părțile cele mai care au afectat-o în experiențele ei cel mai mult. Le aude până în minte, dar mintea le înțelege invers. Că sunt părți care se manifestă și efectiv prin sunet. Le aude prin sunet, prin vocile care sunt, îi spune în cap, dar mintea nu le decodează. În, în astral, altfel vorbesc, dar în minte le aude doar câteva cuvinte care, Provoacă careva. da, mentalul le înțelege diferit, adică ca o negativitate profundă. Și de asta mintea, neînțelegând, are tendința să le încurce, adică să încurce mai multițele astea care curg din Mhm, mătură, mhm. decât să le lase să curgă, să termine mai, să se, să iese mai repede. Adică nu lasă energia liberă, fiindcă acolo a fost multe, multe, multe programe și multe. Întreabă pe Mariana. Ne permite Și să lucrăm pentru ea în sesiunea de astăzi din partea ei? da, da. Mhm, Și mi-a arătat imaginea că e chiar în mijlocul, ea e în mijlocul tuturor uh, părților care ies. Și ea e atâta și părțile care ies sunt atât. mhm, Și provoacă puternică. Deci în momentul când ies afară, ele se măresc ca energie. mhm, mhm. Și în corpul fizic îi produce inconveniență și mintea le traduce diferit. Mhm. Elena, întreabă pe Da, Mariana. Își dorește o experiență pentru a conștientiza mai rapid într-un portal experimental de frecvență înaltă, special programat pentru a găsi răspunsul la fiecare fir care o leagă careva experiențe da, să le facă mai repede, și nu da. le-a conștientizat. Da. Da, da, prefer să le facă mai repede în fizic. În Mhm. energetic nu, nu este o problemă, dar în fizic este o problemă că nu înțelege și se bulversează și atunci se produce distorsiune mare și de aia vrea să le mult mai repede să se Poate găsi metabolizeze, da. Soluția să procesul, da, de metabolizare și să facă fizicul, metafizicul, maximalul contact pentru a fi cât se poate de puțin dureros acest proces de metabolizare. da, Bine, la 3 deschid un portal experimental pentru Mariana. 1, 2 și 3. Programez acest portal conform celor menținute anterior. 1, 2 și 3. Mariana poate intra în acest portal. da, 1, 2, 3. Activizez acest portal la 3, 1, 2 și 3. Voi număra de la 1 la 5, timp în care procesul de conștientizare totală se va produce cât se poate de repede și la maxim, cu un randament maximal. 1, 2, 3, 4, 5. da.
Mariana poate să iese din acest portal. 1, 2, 3. Așa. Mariana își dorește să-și sincronizeze, să activizeze aceste experiențe de conștientizare pe Da, linia ei temporară. pe linia temporală și cu corpul fizic. Da. Că a zis că acolo o deranjează cel mai mult. Mhm, mhm. La 3 efectuăm această sincronizare și activizare. 1, 2 și 3. Da, da. Mai scanează o dată frecvența. 500 de vieți. 500 de vieți. 500 de A încarnări. corectat. Da, 500 de încornări a corectat, adică le-a trecut de pe o linie pe alta și le-a corectat și 500 de mii a apărut încă două zerouri, două, trei zerouri de experiențe multiple, așa îmi spune. Le-a echilibrat și le-a adus, fiindcă a făcut în paralel A, experiențe, le-a dar le-a, explorat în tot spectrul de combinații acestei da, experiențe, da? da, Mai scanează o dată frecvența da, reprezentanților lumilor întunecate inferioare la 3, 1, 2, 3. da, și-a ridicat mătura în sus și e luminoasă. Mai are Adică nu nevoie mai de ea? zice că are nevoie, fiindcă metabolizarea încă n-a finalizat-o în corpul fizic, așa Dar zice. mă întreabă pe Mariana, nu crede că are nevoie de o altă mătură cu alte calități? Și-a transformat-o. Mhm, Mătura nu mai e neagră, nu mai are perii negri, nu mai are coada mhm. și nu mai are portalul, este luminoasă. Toată mătura. Este un instrument al ei de bază, de Da, bază? acum s-a făcut nu mai e mătură, e ca un evantai mătura. Mhm, mhm, Și nu mai e cu ea așa și cu ea așa. mhm. Adică nu numai de la ea, dar și spre ea. Da, da. Mariana conștientă, ai simțit ceva în corpul fizic? Cum mai exact? Nu, dar mai devreme la stomac am simțit. Într-adevăr. În schimb, mă simt mai ușoară. Lena, ce înseamnă această schimbare la nivelul stomacului, în fizicul Mariane? Și-a schimbat și-a corectat liniile temporale și a trecut prin ele și și-a rezolvat din viețile respective. Și-a rupt legătura cu ele și și-a rezolvat-o și a trecut pe liniile experimentale pozitive. Direct. A schimbat de pe o linie pe alta. Mhm. Elena, vizualizează la 3 dacă mai sunt linii temporare paralele Da, în mai sunt. existența de astăzi a Mariane. 3, Mm. 1, 2, 3. Da, da, sunt paralele cu experiența ei din viața asta, pe liniile genetice. O are legată pe mama, pe fiică. Ele sunt așa. Nu le dă drumul din minte. Care este, Nu sunt legate de plexul solar, sunt legate de aici. mhm, Elena, care este impactul asupra Marianei acestor linii paralele? O țin O țin? legate, da, o țin legate de, mm, cum să Lucrează zice, în în fizică. dezacord Da, o țin aceste. legată de un nivel care nu poate să manifeste cum și-ar dori. Da, aici o văd că ea
se ține legată din mental, din programe. din Nu, program. nu, e ca și cum nu înțelege din mental. Mama, fiica, soțul, copilul și mai este pe linia tatălui. Elena, scanează mentalul. Care sunt programele care o mențin conectate la aceste linii? Sau ce programe generează aceste linii? Atașamentul Atașament, este atașamentul din fizică, din mintea atașa. conștientă, din mintea conștientă. Bine, mergem la 3, în acel loc, în acel spațiu, în acel timp, când se bifurcă sau când se... Dar merge chiar în locul visul care l-a avut cu neamul și cu... De aici o țin legată. Bine, În mergem la loc, 3 acolo. 1, 2, 3. da. Ce cauză se formează această bifurcare sau nu doar bifurcare, poate fi și mai multe? Punctul ăsta de formare a mai multor linii temporare. Ele sunt în curs de dizolvare, dar nu le lasă mintea fizică. De linia energetică, de experiment. Aici a avut experiență. Aici a avut un contract karmic cu o linie genetică pe care este acum pe linia asta și în locul ăsta care experimentează. Elena, există noduri karmice între Mariana și mama ei? Din mental, în energetic, nici în ezoteric, nici în astral, că văd mai multe straturi, aici sunt dizolvate. Urmează fizicul. În momentul când le-a dizolvat de sus, a avut vis. Și mentalul a rămas de agățat de mintea conștientă, a rămas agățată de informație. Mai are nevoie de această informație? Nu mai are. Procesul de Fiindcă, conștientizare s-a format, a avut da, loc? da, și a avut loc și experiența din viața respectivă, care a trecut pe altă linie, când a intrat în portal. Dorește să expulzeze din mentalul ei această informație, această informație care o socot parazitară pentru ea, Da. este ca o piatră care o... Da, partea sufletească spune și comunică părții fizice să nu le mai ia toate al literam, să le lase, să coboare informația și să intre informația din interior, să nu le ia mental ad literam cum vede imaginile, ele sunt simbolistice. În momentul când a coborât în vis, deja îi spune partea sufletească că sunt rezolvate deja. Dar urmează vibrația corpului fizic care le scoate. E, Faci ca distanța să fie mult mai lungă pentru da, a ajunge din da. mental în Și fizic. da, și le și îngreunează, fiind foarte activă și nu lasă să metabolizeze, să scurteze timpul, îl lungește. Ce mai blochează metabolizarea? Ce program? Este careva programe destructive pentru ea? Atenția și interpretarea mentalului conștient, așa cum Adică dorește el. mentalul generează mult mai multe variante Da, care își dorește să le analizeze pe toate, cum s-a da, desfășura fiecare variantă în parte.
Da. Și să le interpreteze ea, nu să lase partea sufletească să și le rezolve și să alinieze energetic toate structurile, toate, să scadă emoționalul, adică intervine peste, mentalul intervine peste metabolizarea sinelui, sufletului, Este care o legătură. e o legătură disfuncțională. Adică întotdeauna a fost prima atitudine de și o parte este și adevărat că experiența o ducem în fizic și minții e frică de dispariție, de lipsa de control, nu a fost niciodată învățată, mai ales la ea, să fie observator, a fost întotdeauna implicată. A fost tot timpul precaută, a Da, așteptat lovituri, a așteptat și implicată și în, implicată. în tot. Și atunci e greu să se dea la o parte și să vadă procesul și să să curgă informația. Mhm. Elena, întreabă pe Mariana dacă își dorește o Mm. experiență, doar o E- experiență, Și, a, emulare, emulare da, fără a da. permite mentalului să fie într-atât de... Și sunt văd acum două informații, adică îi se combină informațiile deja ce le rezolvă sufletul și are imagini și astea și ce vrea să controleze mintea. Aici nu produce, aici nu vrea mintea să cedeze, să lase Mhm, liberă ca să cum zici tu, să emuleze mhm. uh, Dar informația și energia. Da. întreabă, ea vrea să emulăm într-un portal experimental o, o lucrare fără implicarea minții, să vadă care este doar o emulare pentru a te compara cum stau lucrurile cu această experiență sau fără Nu, ea. nu, uh, e ok, așa. Zice să facem împreună cu mintea, să o învăț să stea într-o Hmm. parte, să Ca fie atentă, da, să să fie fie atentă. doar spectator la toate Da, procesele. mintea să vadă și să fie educată din interior în exterior. Să învețe să fie observator, să fie lină, să nu fie agitată, să formeze puntea Mhm, între suflet, între sine, între tot, să formeze puntea foarte mare, să aibă acces la decodarea informației imediate, adică să stea mhm, liniștită și să nu se agite ca să distorsioneze și corpul fizic și mental și energetic. Și atunci vibrația scade și este pe vibrația în momentul când corpul fizic și mental scade vibrația. Asta îmi spune. Îi scade vibrația, în jurul ei are parte de vibrațiile respective, că mintea n-a înțeles și vrea să le rezolve tot timpul. mintea se Așa dă cum, mai, da, da, mai principală decât da. sufletul. Așa, și atunci are loc și în partea fizică, în experiența din 3D, de vibrațiile respective și atunci se combină toate. Că sunt atacuri, că nu sunt atacuri, dar energiile respective trec și vin prin corp și ele sunt distorsionante. Chiar dacă nu sunt atacuri, sunt unde de frecvență. Mi-arată că sunt de frecvență și atunci se amplifică toată starea ei, mai ales când o amplifică, când n-a înțeles-o din mental și știe că mai e ceva, se amplifică cu totul și mai mare se face. Mhm. Oricum, își dorește Da, această emulare ca exemplu, când mintea este doar observator. da. Bine, la 3 deschid un portal experimental pentru a emula procesul când mintea este doar
cea care observă, funcționează, cum activează sufletul. 1, Da. 2, 3, așa. Activizați acest portal la 3, 1, 2, 3. Mariana poate intra în acest portal, 1, 2 și 3. Voi număra de la 1 la 5, timp în care va primi toată experiența legată de acest portal, de această simulare. 1, 2, 3, 4, Da. 5. Poate să iasă la 3 din acest portal. 1, 2 și 3. Da. Cum reacționează mintea ei? A luat-o, deci a înconjurat-o cu totul. A luat-o cu a ta protecție și a ta liniște. I-a schimbat frecvențele ca și cum i-a dat Mhm. impulsuri și între ea și partea sufletească și sine și partea așa zisului subliminală cu totul a format o punte foarte mare și Dintre prin, suflet și minte, da, da? da, o Mhm. punte foarte mare și foarte multe canale de Își, percepție. mhm. Își dorește să activizeze această experiență, această simulare ca ceva de bază și să sincronizeze pe linia temporară. Da, Bine. La 3 efectuăm acest proces. 1, 2 și 3. da, Observă. Uh, Elena, la 3 expediem informația pe linia temporară și în trecut. da, 1, 2 și 3. da, Observă. Mai există bifurcări? Mai nu. există? Și nu mai este linie temporală în spate, totul a mers în ea, în Mhm, corpul energetic, adică când a transmis informația, a transmis-o în puncte mhm. din interior, așa ca pe zona sferei energetice a ei, unde sunt punctele experimentale ca informație. Elena, te mai întreb dacă există între Mariana și mama ei noduri karmice? Nu, Nu. noduri karmice nu mai sunt sănătezate. Cu timpul se estompează, Se stompează. da, îi trebuie un timp, Mhm. da, și o liniște interioară. Bine. La 3 suntem aici și acum. 1, 2, 3. Da, Acum, Elena scanează frecvența dezincarnaților din câmpul Marianei. La 3, 1, 2 și 3. e ca și cum, știi cum e, rupe liniile cu ei, în momentul când rupe liniile cu ei și informația circulă. De are senzația asta multiplă. E procesul de metabolizare de ruperea, își face ea ruperea de Mhm, linie. E ca o, sunt multe și le desface. Și mhm, fiecare mhm. în parte, sunt foarte multe și fiecare în parte e o Este, energie care o desface. este legat doar de arborile genealogice ale Marianei sau e Nu, legate de mai multe persoane care se de, află de dezincarnate? mult mai multe, mult mai multe și ea și le desface. Așa, și de aia sunt multiple energii care se desfac, care se activează, care se echilibrează și mental și fizic o suportă destul de greu, fiindcă nu înțelege procesul și se pare foarte greu.
Da. să recurgem la aceeași metodică. Treabă pe Mariana dacă își dorește o metabolizare mai scurtă, un proces pe care el poate experimenta, găsind cele mai bune soluții de a O metabolizare mai ușoară mai pentru ușoară, fizic și mental. da, pentru a putea se putea deconecta de la toate persoanele dezincarnate cu care mai menține careva legături din Nu mai alte. menține cu nimeni, doar și le desface ca Mhm, energie. Le simte absolut totul pe corpul fizic, mhm. procesele astea. Bine, își Cumva dorește un să le portal? aliniez, dar Mhm. cumva să le aliniez, nu le mai simtă corpul fizic. Toate așa de, cum să Dureros. dureros și strong, așa, dure. Mhm. Bine, la 3 deschidem un portal experimental pentru Mariana. 1, 2, 3. Este programat conform celor care anterior am vorbit. Da, Metabolizarea cât se poate de ușoară în fizic a acestui proces. Activează acest portal 1, 2, 3. Poate să intre în acest portal la 3, 1, 2, 3. Număr de la 1 la 5, timp în care se va obține de către Marian la toate experiențe legate de metabolizarea cât se poate de ușoară în fizic acestui proces. 1, 2, 3, 4, da, 5. Poate să iasă la 3 din acest portal. 1, 2, 3. Își dorește să-și activizeze și să sincronizeze aceste experiențe pe linia ei temporară. da. La 3 activizează și sincronizează pe toată linia temporară trecut, prezent, viitor. 1, 2 și 3. Da. Mai scanează odată Da, frecvența și le-a de strâns și le-a strâns așa dintr-o dată, nu mai scoate fiecare în parte și a echilibrat energia și le-a dat drum. Mhm. Minunat. Elena, deconectează de această frecvență la 3, 1, 2, 3. Acum scanează frecvența tuturor atacurilor de magie neagră din câmpul. Nu, nu, astea nu mai sunt. Nu mai sunt. Nu mai sunt. Mhm, Nici rămășițe nu mai sunt pe magie neagră. mhm. Minunat. Deconectează de această frecvență la 3, 1, 2, 3. Da, Cum? Scanează frecvența tuturor chipurilor, implantelor, convertoare de energie de orice tip și orice scop. 1, 2, 3. aici, aici este partea cea mai mare cu care are de lucru. Și a început metabolizarea. De aici o deranjează cele mai multe, fiindcă au produs foarte multe dezechilibre, dezechilibre în viețile pe care le-a avut. Rezonează până în viața asta. Și chiar schimbare de ADN, schimbări de... Da, aici ar trebui să făcute și strânse. De aici vin cele mai multe senzații multiple, vise, de tot felul. Evident că nu are chipuri, doar procesul de metabolizare Da, este da, dureros. da, fiindcă au cele mai mari. Mhm, Inclusiv visul cu sângele și cu mhm. tot de aici, de la chipuri, transformări. Să schimbare de ADN a fost aici. Elena, Da, treabă pe Mariana dacă își dorește să deschidă ea pentru sine
un portal experimental care să o ajute să găsească cele mai bune experiențe pentru conștientizarea cât se poate de rapidă și mai puțin dureroasă Da, în metabolizare. Bine, ea o poate face de sine stătător la 3, poate deschide un portal, 1, 2, 3, da, așa, îl poate programa da, la 3, 1, 2, 3, poate intra în acest portal la 3, 1, 2, 3, îl poate activiza la 3, 1, 2, 3. Voi număra de la 1 la 5 timpul în care se va produce toate procesele, toate aceste experiențe se vor aduna da, la ea, 1, 2, 3, 4, 5. Poate să iasă din da, portal 1, 2, 3. da. E și mai luminoasă durerile de abdomen și de burtă, tot uh, de la un chip foarte mare, de la o... Dureri fantom, nu? Da, da, Sunt toate audul mental, da, da, își poate activiza și sincroniza toate aceste experiențe pe linia da, temporară în trecut, prezent și viitor. 1, 2 și 3. da. Elena, Mai îmi spune o chestie, faptul că a scăzut în greutate, a dat jos toată deșeuri foarte multe. Deci în momentul când scădea în greutate, mai scotea ceva deșeuri. rezidurile, da? Care Da, s-au adunat, da. atât energetice sau Și, sunt și în fizic? și fizice, da. După aceea recalibrează. După ce se echilibrează în totalitate, se recalibrează corpul fizic. După Elena, două, după o nouă informație. Da, mai scanează o dată frecvența acestor chipuri, implanturi, 1, 2 și 3. da. Ai mai sesizat ceva? Le-a băgat. Nu, nu erau nici atunci. Erau prea multe. Scotea. Acum a liniștit, e echilibrat, fiindcă și-a făcut experiența în portal. Mhm. Fiecare viață care și-a avut-o cu chipurile, tot felul de structuri, le-a echilibrat, le-a înțeles și le-a trecut pe plus. Și a scos și energia negativă, emoția negativă și vibrația. Mhm. Minunat. Te conectează de această frecvență la 3, 1, 2, 3. Da, Acum scanează frecvența tuturor entităților parazite astrale, fără inteligență sau formă de larve și alt paraziți astrali. 1, 2, 3. în ea nu mai sunt, dar în mediu sunt plin. Mediul este plin. Da, este. Și frecvențele sunt ale lor, trece prin ea, le simte cum e vibraționalul și senzorialul activat la maxim, le simte, dar nu le are în ea. Nu le mai sunt în ea. Exercită careva influența asupra ei când trece prin ea, Da, frecvențele, da. o îi micșorează frecvențele. Îi micșorează, dar nu reușesc să se stabilește, adică nu găsesc puncte de ancoră în Mhm. fizic. Că în momentul când trece în vibrația, printr-o vibrația frecvențională a
virusurilor și entităților astea au o frecvență și când trec prin corp, dacă găsește o ancoră în corpul fizic Mhm, pe mhm. frecvență Se vibrațională, se poate, prind. se prind, se pot Da, dar nu se pot prinde, ea le simte și le dă afară. De aia are foarte multe grețuri. senzații, da, grețuri, senzații. Grețurile le avea de la implantul la mare Mhm, care mhm. își metaboliza corpul fizic. Bine, Elena, la 3 Da, deschid din sursa primordială un flux de energie de vibrație maximală care da, curge peste câmpul energetic al Marianei și spală toate rezidurile energetice din tot spațiul câmpului ei. 1, 2, 3, așa. De asemenea, se energetizează la maxim. da, Câmpul se lărgește, se da. umple cu energie toate golurile din tot spațiul ei energetic. Corectează informația, Așa. frecvențele, Mhm. le aliniază pe frecvența ei. Elena, acum, la 3, mergem la ultima sesiune de purificare pe care am avut-o împreună pentru ea. 1, 2, 3. Da, Deschid un ecran și deplasăm treptat pe linia temporară pentru a vizualiza pe acest ecran dacă se mai conectează de, din acel moment până astăzi careva entități în câmpul Mariane. La 3. 1, 2 și 3. Ne deplasăm și observăm dacă mai există conexiuni, apar careva. conexiuni nu sunt. Au fost atacuri, sunt părți care au ieșit, frecvențe din ea care au ieșit și le-au mirosit. Mhm, Loviturile nu sunt din exterior, sunt din interior, ca mhm, activa partea până își rezolva. mhm. Dar atacuri directe nu sunt, dar frecvențele lor din interiorul ei Simt au fost joase. ecoul Da, altor atacuri din trecut. da, și e ca și cum se Mhm, închide o frecvență și ele când sunt scoase și evacuate se măresc energetic, ca și cum cuprind un corp fizic. E ca o manifestare din timpul ăla aici. Și de-aia mintea nu înțelege. Și corpul ajunge fizic de aici, ajunge la frecvența, energia și acțiunea din timpul ăla. Și atunci corpul fizic se simte ca atunci. mhm, Și de asta mhm. mintea nu înțelege și vrea să și părți din interior sau vocile care se aud că s-a mărit cât corpul fizic și energetic până începe să ardă, să corecteze, să ardă, să scoată culoarea asta vibrațională energetică Mhm, închisă mhm, și energia respectivă până iese. Și cum o face sufletul, deci a umplut corpul energetic, sufletul e în mijloc și o ia de la un capăt și începe să lumineze, să mhm, dizolve, să dizolve, să dizolve toată energia experienței și rămâne duce la o bilă energetică, informațională mică, concentrată de lumină și o așează în interior. mhm, mhm. Elena, la 3 suntem aici și acum. 1, 2, 3.
Da. Cine este Mariana ca suflet? De unde vine? E sursă. Primul rând este parte din sursă și o sursă. Ce o sursă? Dar de unde a venit ea în acest univers? Cum a intrat în universul ăsta, Da, cum a venit și prin ce înțelegeri. da. Eu văd Și că cu este ce o scop? bucată foarte mare, nu este singură. Este un sine, Este un sine. Mai are părți da, de suflet înalte. da, sunt, dar nu este un sine mare cu multe părți de suflet. De aia ea recunoaște că nu e singură. Știe exact că nu e singură. Este o Sinele ei care este acum este în 7, cu care a venit și a făcut înțelegerea. Sunt părțile de suflet care au plecat în experiențe. sunt niște conștiințe colective. Nu, e un sine E un sine. cu părți suflete separate, aduse pe, Mhm, pe mhm, spirala asta genetică. Sunt mhm. separate, a venit să experimenteze formele din să aibă experiența formelor ăstora din Matrix. Cum se Din toate manifestă asupra nivelele. ei această rudenie de părți ale sufletului? Aduc toată informația într-un punct. Acolo în 7, da? Da, da. Cum Deci nu e. fac sincronizarea acestor informații? În momentul când termină experiența, se scurge, chiar dacă de multe ori din experiențele grosiere cu vibrație joasă nu s-au dus, informația ajunge la sinele. Mhm. Și văd că este mărit și de asta le e frică. Că asta e un sine mare Le-e cu frică de ce? entităților. E un sine mare de Mhm, 27 de mhm. suflete. De 27 de suflete și ea, ca ființă care e aici, are energia și puterea și informația tuturor celor 27 de suflete. De aia le e și frică că fac ravagii, că în momentul când ea, ca și cum cere ajutorul, își activează forma Elena. de ieșire, activează pe toate celelalte Mhm. și toate acționează pe toate experiențele care sunt, că sunt în mai multe lumi, se activează sincron. Când a avut loc ultima sincronizare a experiențelor? Acum, Acum. când s-a simțit că în momentul când să te trezești, te face ravagi. Da, s-a produs ca un val de trezire de informație. Pasărea Phoenix este Mhm. sinele ei. Sinele ei. Și din ce Partea cauză lipsă, partea are lipsă, da. semnul lui Ra în spate? Păi asta vreau să spun, că o parte nu sunt treziți și încă mai sunt sub simboluri. Este a venit prin experiența asta, sinele. Fiindcă e ca și cum ar fi ființe solare, adică au o energie ca aurul Mhm. și un fir alb, așa în ele. O energie foarte puternică de transformare. De asta le e frică lor, fiindcă au capacități foarte mari de transformare a mediului din prejur Mhm. cu totul.
Elena, mergem la 3 împreună cu Mariana în 7, acolo Da, unde este acest suflet, dar e sub cupolă, nu e în afară. sub cupolă. Da. Eu îi zic sub cupolă că universul ăsta este închis, este ca Mhm, are mhm. o peliculă, așa zis peliculă, și de-aia îi zic sub cupolă Da, bine. universului ăstuia. Mergem, Chiar în partea asta, eu mă uit în față și chiar în partea asta sub cupolă imediat. mergem la 3, acolo. 1, 2, 3. Da, Mariana se poate conecta direct la 3. 1, da, 2, 3. Și poate sincroniza, poate descărca în da, într-o direcție și în alta, toate informațiile pentru sincronizarea lor. La 3, 1, 2 și 3 da. s-a petrecut Mm, careva procese acum la ea. Da, da, de asta are senzația care în timpul somnului experiențe multiple, Mhm, fiindcă e vibrațional, are legătură și cu celelalte mhm. suflete. Părți din 27, Da, da? da, da, celelalte părți de suflete din 27 și ele uh, ca și cum a început putrezirea lor Mhm. și își desfac. Asta aici îmi spune să aibă foarte mult grijă să nu intre în vibrații joase, să nu interpreteze cu mintea, să-și păstreze liniștea mentală pentru corpul fizic. Că și așa a zis că scoate multe, dacă mai agită și emoțional și mental, uh, este disfuncțiunea asta, disonanța asta mare între ele. Și atunci, în loc să se ajute să se, cum se zice, în loc să se ajute, se sapă unele pe altele, ca și energie, mai ales din corpul fizic și mental și emoțional. Bine. Elena, la 3 suntem aici acum. 1, 2, 3. Da, e sine tip Ra, sine solar, e Mhm, energie de galbenă cu alb, mhm. Din cauza de, asta are și semnul lui Ra. da, da, pe forma asta le-a folosit. Da, a experimentat mult pe zona asta. La 3, Elena, avem în fața ei acei doi arbori genealogic a mamei, din partea mamei și din partea tatălui. 1, 2, 3. Nu mai sunt legați de ea, sunt legați de mintea ei, cu mintea a fost legată de el. Nu mai sunt legați. Energetic nu mai să-și scoată programele din minte și să înțeleagă că imaginile sunt legate de experiențe, nu mai e legată genetic. Deci nu Sunt, mai este este doar legată. informația. Da, mental nu mai poartă legăturile că deschide cordoane energetice din mental Mhm, pe linii respective. Și aici se agață, pe frecvența mentală, se agață tot felul de informații. Să aibă grijă când deschide mental, se duce către o informație sau către o mhm. imagine, să aibă grijă la stare. Mai sunt careva influențe care vin de pe arborul genealogic. Acum nu, Nu mai este. nu, Mhm. nu. Îmi spune sinele ei să aibă grijă mental, să nu încerce să desfacă cu mintea din fizic totul, să le lasă să curgă frumos,
să lase imaginea care o are cu mintea liniștită ca să curgă mental toată informația, să o decodeze scurt și concis. Bine, Elena, la 3 scanează mentalul Mariane dacă sunt programe destructive. 1, 2, 3. Era un program foarte mare, deci în momentul când avea legătura cu sinele, cu sufletul și cu... Uh, e o chestie de a-l da la o parte. Deci privea ca un intrus. Când îmi veneau informațiile. E vorba de ce a fost din trecut și cum acum începe să corecteze programele alea. Uh, cum să spun, este mintea programată de entități, softul Mhm, mental al entităților și este informația sinelui, sufletului, mhm, spiritului care încearcă să pătrundă în, în mental, să corecteze undele mentale vibraționale și în momentul când intră ușor, mintea programată de entități îl percepe ca pe un agresor și agresivitatea o produce asupra ei mhm. și asupra cui iubește. Asta, de fapt, este mintea entităților destructive, fiindcă tot ce e frumos, benefic și constructiv distruge ce nu este constructiv și Mhm. atunci programul e ca o autosabotare. Mariana conștientizează faptul că sunt programe care nu sunt ale ei și sunt destructive pentru ea. Deci se autosabotează ea. Deci e ca un soft invers. Dar este și ăsta, softul ăsta, știi cum a început să o ia razna. Știți cum sunt astea de la calculator. Când un calculator Virus? da, sau un calculator care se distruge totul, așa o ia razna programele alea și începe să scurt-circuiteze, să-ți scurt-circuiteze prin cap. Și atunci îi faci rău ție și pe cine Hai mai mm, aproape. ai mai aproape sinele și astea. A conștientizat acest fapt. Da. Își dorește să excludă din mentalul ei așa tip de programe. Uh, Ea aici face o chestie, lasă sinele ei cu totul, suflet, spirit, conștiință, să înconjoare softul Mhm. ăsta și să-l modifice. Modifice, să-l Da, reprogrameze. reprogrameze, da. Să bage toată informația lor, Mhm. energia și programele care sunt bazale pentru corp fizic, pentru avatarul ăsta și să regleze frecvențele din creier ca să decodifice Mhm. informația corect. Procesul a luat, Da, da, s-a, mereu fi, să activeze, s-a activat, da? Mhm. da. Și îmi spune că în fizic mai durează un pic. Mhm. Bine. Elena, scanează pe Mariana. Ce se întâmplă cu Mariana în acest moment? Mariana acum este bine. Softul ăla care scurcircuita totul. Avea aici, asta Este mi-arată. influența softului care nu mai Da, este... da, care începuse să dea Ce, rateuri.
care începe să cedeze în Da. fața... Da, și mi le arată că este mare, deci ea mi arată pe corp fizic că este bine. Și aici e ca softul ăsta, care era atât de mare și cu scurt circuitează, Mhm. distrugere. Mariana, conștientă, te simți bine? Da, durere de cap, dar da. Aici, Păi, este un proces care să... Da. Da. Cât mai durează procesul energetic? S-a în energetic, reprogramat? în energetic s-a reprogramat, fizic mai Mhm, durează asta. mhm, Am spus că fizic o să mai dureze, mhm. fiindcă până se recalibrează creierul Bine. fizic. Elena, te deconectezi de la mentalul ei, a 3, 1, 2, 3. Care este legătura Mariane cu sora ei și cu fiica ei? Din start mi-a venit niciuna. Adică niciuna, vorbesc pe linie Mhm. genealogică, nu mai este. Pe linie experimentală, Doar experimentală, da? da, Face cineva din ele parte din cele 27 de niciuna. părți? Niciuna. De Mhm. asta am zis că nu Mhm. este, e experimentală, sunt trei tipuri de suflete diferite, dar tot așa mari, Sunt conectate între ele în fizic. în Dacă fizic. vă, cu fiica este, cu sora nu prea mai este. E ca și cum s-au separat. E Mhm. procesul de separare. De asta îi arată softul tot Mhm. felul. A început să-i dea arată, să ia invers, să-i arate informația invers. Mai este cineva din arborele genealogic Marianei Nu. legată de ea? Sau fac Mm, parte din aceste 27 de... Nu. Pe Terra nu este nimeni, este singur. Nu este Sunt, nimeni. sunt în toate, uh, împrăștiate prin tot universul ăsta. Dar nu mai sunt sub 3. Din 3 sus. Și au început experiența, nu mai e niciunul Mhm. jos. Ea este bucata care este cel mai jos acum. Sufletul care este cel mai jos. Că nu sunt Mariana, și de unde vine ea, totuși? din sursă. Asta e primul răspuns care îmi vine Mhm. din Bine. sursă. De unde vine? Din toate experiențele care le-a Mhm. făcut când, Mhm. când au plecat din sursă, prin sine, prin separări de sine, prin diferențe de legături. A dus 8 miliarde 367 de experiențe în toate timpurile, toate universele și toate aspectele. Și acum vede că și le pune în față ca un univers Mhm. și le aliniază și le uniformizează și le... Deci din toate astea Mhm. vine. Ce Este legătură? un sine, Mhm. este un sine, este un sine de... Sunt sine solare, Sine solare. da, o energie solară, cum s-ar zice, energie stelară, solară, energie care arde. De aia senzația că arde. Care Asta este vă... legătura cu țara? De ce Uh, anume în România a venit pentru... Aici a ales să experimenteze pe linie karmică, dinainte. Mhm. De aia când s-a văzut, atunci și-a desfăcut toată, de aia era în punctul respectiv, că era punctul ei cel mai jos, punctul, o văd ca un punct negru, cel mai jos, s-a dus și a desfăcut totul. Această locație unde se află
are și ea o Da, semnificație în... da, că e efectiv locul este Mhm. punctul respectiv care Acel, acel drapel care a fost arborat la... ai subra, că România este ro, Mm, energie solară, energie transformatoare, care au vrut să o pună sub programul. De aia și au pus-o protectorul mhm, energiei de cristal. Prin energia de cristal transformă informația. Sunt două suflete care rezonează, vibrează mhm, și le unește energia. Descarcă toată informația, ei o descărca prin energia cristalului. De aia și ținutul lângă ea. Karmic vorbesc, mhm, să adune energia să citească energia din cristal, că în energia solară nu o pot citi, fiindcă este puternică. Și atunci o descarcă în energia, descărca în fică în energia cristalului și au crezut că o pot citi. Elena, Da. mai are programul de voluntariat în mentalul ei? Nu. E sămânța care și-a spart-o atunci când a crezut Mhm, că îi desfac programul de... A fost o sămânță ca cum să spun, nu ca de, nu de asta simplă, ca sâmburele de măslină, mhm, atât de tare. A reușit să o spargă și tot din, de aia și energia a fost atât de grea, a simțit noaptea, vibrațiile, până a spart toate astea energetice, uh, cojile astea energetice, până a mhm, ajuns să-l scoată afară, a simțit puternic, fiindcă a fost puternic, uh, implementat și capsulat chiar la nivelul sufletului. Lângă aici a fost. Asta n-a fost aici implementat, a fost mhm, aici. mhm. De ce spune Mariana că este legată de un program legat de timp? Ce este asta? Ce e Fiin- ecou? Ființă solară. Sunt folosite pe program matematic. Ra a Ra, fost folosit cu Cronos. cu Cronos. Deci văd că au ața asta legată împreună. Mhm, I-a pus, de fapt, entitatea Cronos i-a pus pe ața asta. Și ei au fost folosiți în tehnologie foarte mult. Au codurile astea, cum se zice, formele astea geometrici, stelare. o mai influențează? Acum nu, fiindcă și le vede și le activează și le trage. Mental, dacă e conștientă, nu mai influențează. De are și chestia cu numărătoarea, de a își calculează tot, de a pune fiecare punct. Fiindcă Măsoară ei, tot. da, fiindcă ei au puși pe linia asta. Ea Și vizualizează bucle și tot bucle, legat de matematică, da? da, Tot de... da, pe un proces matematic, constructori. Deci, creator, dar constructori. Văd și între ele că sunt folosiți ca sori mici, unele dintre suflete, și între ele formează o energie matematică.
De aia sunt puși. Știi cum formează? E acum văd. E aici cel mai jos. Formează între ele legături ca o formă geometrică. Și pe astea, entitățile trag energie și construiesc lumi. Pe sistemul lor de comunicare, formând forme energetice. De aia e și un număr cu 27. 27 este, așa zis, un număr sacru. De fapt, sunt ei ca suflet. Elena, din ce cauză Mariana fumează? Multe vieți în minus. E amprenta, încă mai este amprenta în corpul fizic. Energetic și-a scos-o, de aia e conștientă, dar din fizic n-a ieșit amprenta cu totul. A mai rămas în amprenta în celulă. De a spune că este conștientă, dar tot o face. Fiindcă puțin câte puțin când pleacă amprenta de corpul fizic, atunci se taie cu totul. E ca o informație a celulei care i-ai dat această zic nicotină, toxină, de fapt. Mhm, mhm. Toxină cu care s-a obișnuit cu ea, funcționează pe informația ei și acum corectura vine din energetic. De asta spune că e conștientă și în momentul când începe să ușureze informații, toxina se elimină din corp, atunci se va opri. Elena, întreabă pe Mariana, își dorește o purificare a corpului fizic de aceste toxine. Da, Bine. La 3 deschid un portal de purificare fizică. 1, 2, 3. Formez la 3 două emisfere magnetice puternice. 1, 2, 3. Mariana poate intra în interiorul acestor emisfere. 1, 2, 3. La 3 activizez aceste emisfere care se vor roti în direcții diferite, extragând toate impuritățile care sunt în corpul ei fizic legate de aceste programe, aceste urme energetice negative aduse din alte încarnări. 1, 2, 3. da, Procesul s-a declanșat, viteza de rotire a acestor magneți emisfere se mărește la maxim, extragând din toate celulele, moleculele, toată informația, toate substanțele negative, toxinele. destructive din corpul ei fizic, așa, pe măsură frecvența de rotire crește, se mărește, puterea de extracție de asemenea crește și ea la maxim. Voi număra de la 1 la 5 timp în care se va extrage totalmente aceste substanțe. 1, 2, 3, 4, 5. Așa, emisferele se opresc, se frânează. La 3, Mariana poate să iasă din acest portal de
purificare fizică 1, 2, 3. Scanează Da, încă o dată. da, e și luminioasă. Mm. Și s-a schimbat freza, cum s-ar zice. Adică s-a îndreptat, s-a schimbat, e corpul fizic și energetic luminos și freza, adică părul este mult uh, mai mare și îi stă buclat. Ea, când coboară și Mhm. își aranjează freza. Mariana, conștientă, ce ai simțit în corpul fizic în acest moment de purificare în fizic? Eliberare. O eliberare. În corpul fizic, Vrei o în doar în țigară? valori. Nu știu. Sincer, Încearcă. n-aș vrea. Încearcă și o să vezi și o să ai Să simt. grețuri, probabil. Da, da. Da. Bine. Elena, mai există programul de violență? Nu, programul de violență era cel cu mentalul, care era al entităților când, Realitatea da, față de ce Irina, am din ce povestit, da, cauză se manifesta? din același, din, din același mod. Fiindcă el percepa experimentele agresor și programul fiind în distrugere, uh, e ca și, cum am spus, scurt-circuitează și Mhm, face urât. mhm, mhm. Este necontrolabil procesul, da? Da, Nu era da, necontrolabil. da, Mhm. mental necontrolabil, conștient, îl putea controla că era conștientă în totalitate, dar mental, normal că îi venea să facă multe și că Elena, să scurtcircuitările. la 3 formez 10 cuțite pe care le pun în fața Mariane. 1, 2, 3. Observă, are careva reacții când le vede? Știți ce a făcut? Și-a făcut țitele de lumină, din propria ei lumină, și le-a băgat uh, în nucleul programului acela Mhm. care scurt-circuitează și ca și cum s-a ars dintr-o dată. Era violența către acest nucleu, nu? Da, Acest program, da, dar nu știa unde se află. da, Acum i-a găsit da. locul de dezlocare. Bine, Elena, la 3 primește informația dacă mai sunt aspecte ale Marianei în careva dimensiuni, bucăți temporare. 1, Mm, 2, 3. Ale ei, din experiența ei, nu mai sunt. Le are în ea, dar în momentul când de ce percepe din alte linii temporale, alte spații, sunt sufletele din acela sine au început să ia legătura cu totul când s-a Mhm, eliberat și a mhm, făcut mhm, eliberarea mhm. și de aia are senzația că Sale este ei mai, proprii, da, da? da, în mai multe spații, în timpuri și ele sunt acolo, dar sunt destine stătătoare, dar e aceeași energie, de aia o percepe că Mhm, mhm. Bine, sunt ale ei. totuși, Elena, Da, cine era femeia cea blondă cu ochii albaștri, părțile ei. părțile ei, ca și cea Da, mai multe părți, da. brunetă, Da. Părțile ei, da, care au fost în forme mai agresive. aspecte ale ei, da? Da, da, mai Mhm. agresive, da. Acele două lovituri în piept
Au fost lovituri din partea ei, nu? Către ea. Da, au fost părți agresive care au lucrat cu draconieni. Da, sub implanturi draconiene. Și au fost mari. Am clarificat care este legătura dintre ea și pasărea Phoenix Da, da. și simbolul Ra în spate, dar care este legătura ei cu Anubis? Păi tocmai asta, că ei au venit prin Anubis, au venit prin Ra. Astea sunt bucăți de suflete care sunt solare. Și Anubisii sunt suflete din sinele ei, din 7 Aspecte. aspecte. Nu este Anubiusul, Mhm. care este pasărea Phoenix, este o bucată mare din sinele lor de 12, dar nu este venită separată. De are senzația că îl cunoaște și ei au avut experiențe când au venit prima dată, toate sufletele astea 27 au experimentat cu el prin diferite lumi, spațiuri și au creat civilizații, au construit civilizații. Și aici este foarte ușor să ia legături cu stelele. Cu Stelele au aceleași acea, da, cu amprente aceeași energetice. energetice, da. Da. Sine, stele. De a renasc stelele, sorii stelele au metabolizări multiple, forme de metabolism, forme de, cum le zice, stadii. Sunt diferite stadii Mhm. de Etape. transformare, da. Etape de transformare, da. Ce înseamnă impulsurile de curenți din mâini și picioare la Mariana? Activarea energiei ei. Bine, aici, fiind activată foarte multă energie, mi-a venit asta când a simțit ce mi-a spus. Le-a simțit din plin activate uh, astea, sistemul Harman Mhm. de pe fiindcă ei s-a activat energia ei. Rezonează. Mai rezonează cu ea, o simte, dar încă în fizic nu e atât de puternic încât să fie observator și să aibă bula asta de protecție foarte separată Mhm. de când, când calcă pe noduri sau pe Mhm. linii, să fie frecvențele atât de diferite încât să nu mai simtă. Să nu o ia în Da, considerație, să nu mai... da, ea nu mai face parte din sistemul ăsta. Mhm. Este energia de la degetul mare al mâinii stângi, al Marianei. Aici Deci a avut, aici a avut un implant foarte mare. Se regenerează în timp. se regenerează. Da, a avut un implant foarte mare. A fost într-un robot. I-a fost smuls. I-a fost smulsă. E de fapt un război interstelar și are un corp robotic. Și i-a fost smuls degetul. De aia a apărut instant. Dar ușor, ușor își revine. Se reechilibrează. De asta sunt și acum informația mi-a venit că de asta sunt formele astea reumatismale traduse în fizic ca și boală de reumatism, se activează accidentele din Mhm.
din viețile trecute, tot felul de accidente, tot felul de... Tot ce legat de acest... Da, dintr-o dată se activează. Ca să formeze în corpul, te vorbesc la ființele care sunt în karmă, să descarce energie prin scade vibrația locului, să activează energia și să descarcă energie prin toate părțile. E ca un vas ciuruit. Asta și îmi vine uh, informația bolii de reumatism, Mhm. care curge energia, o sită ciuruită, care curge energia prin toate părțile. Da, Elena, gheara pe care o simte pe omoplatul stând, a cui este? o văd într-un gladiator cu un leu. Un leu. Aici a fost efectiv omorâtă din viață de gladiator. Deci s-a luptat cu el și când l-a pus pe spate, i-a luat osul omoplat, cum i-a băgat ghearele, i-a luat, văd că ia osul Mhm. omoplat. Osul omoplat îl smulge Din ce cu mână cauză cu totul. foarte frecvent simte această? Păi nu și-a scos trauma, durerea și experiența. Acum o transformă în informație. Elena, la Da. 3, chemăm în față Mariane acest leu. La 3, Nu, e 1, entitate. entitate. Da, nu mai are legătură cu ea. Mhm. Nu e bucată din lira. E entitate în toată relura. E o combinație de, cum le zice, cerberi ăia. Mhm. Mm, Cerberi, da. Cerberi, dar mai este o rasă. Canina aia mare și agresivă. În astral de sfâșie totul. Mhm. Aia a fost entitatea respectivă. Unde în mentalul ei se mai menține această informație? A fost în programele sabotoare, unde Ah, făcea programe scurt circuit, sărbătoare. Mhm. care făcea scurt circuit. Bine. Ce tot caută Mariana? Își caută pe cei 26 din ai Nu, săi? au luat legătura cu ei, fac legături între ei. Deci s-a deschis, cum s-ar zice, canalele între ei Mhm. și se duce prin fiecare lume a lor, să duce să-i vadă. Acum este... Ce a căutat a găsit, nu? Da, toată informația. Și nu numai asta, și-a activat uh, foarte multe experiențe. S-a activat pe conștientizare foarte mult, dintr-o dată, foarte multe experiențe. Și unele se duce pe la ei, altele le mai și scoate. Că este totuși o acțiune în astral când faci asta. Și mental e senzația că tot timpul faci ceva. Te duci, faci, dregi, s-ar zice. Mhm. Mhm. Ce nu știe să facă ea? Ce nu vrea, Ce nu vrea? ce nu-i place. Că sunt și lucruri care nu-i plac în fizic. Să nu le facă. Și
orice vrea să facă, își pune energia și își construiește în ceea ce vrea să facă, proiectul, programul. Dacă și-a Poate face orice, planificat, da, da, și poate este face, îndeajuns energie pentru a realiza, da, poate face orice. da, fiindcă ei au energie multiplă, adică fiind energie solară este energie creatoare. Așa, de constructor, cum s-ar zice. Orice pot să fac. Mai ce nu-i place, nu-i plac, nu știu ce, alte care țin de alte, orice pot să fac, ce nu-i place. Nu-i place lucru cu chestii de mizerie, care creează mizerii foarte multe. Fiind, este o ordine, ea fiind energie solară, are tot timpul o ordine, un program, un sistem, așa zis un sistem, pe ce lucrează pe ceva. Fiindcă sunt forme geometrice, așa zis sacre, dar de fapt ei sunt așa. N-are nicio treabă. Formele geometrice sacre. Ei sunt ca ființe. Bine. Ce caută totuși ea noaptea? Pe unde călătorește? Se Cu tot duce la felul frați. de La, energii. da, la frați. Pe sori, pe unii dintre ei sunt însă și sori, Stele. stele. Este și ea o stea, nu? Da, da, nu mai, aici zice că nu mai vrea să fie stea. Nu vreau o stea să fie Da, aici în 3D, nu? nici în universul ăsta. Nici în universul ăsta. Ea mi-arată că fiecare au capacitatea să o facă și singur. Pot să meargă dincolo de sine. Ei au venit cu sinele ăsta și experimentează, dar ea, la nivelul ăsta, poate să plece și singură, separat de ei și își face experiența direct cu sursa. Deci nu e nimic și nimeni obligat să... Și acum rupe legătura asta a geometriei sacre între celelalte suflete asemănătoare ei și își aliniază experiența direct cu linia sursei. Nu mai face prin sinele. De 7 o face direct cu sursa. Ca să nu mai aibă foarte multe pierderi de energie, distorsiuni și experiențele astea zice că sunt multiple, frumoase, dar ea cam ajuns. De asta a cerut din fizică, de fapt, sufletul, parte și spiritul. I-a cerut le-a cam ajuns și au, au intrat pe informația asta experienței direct cu sursa și ieșirii din Matrix. Mhm. Scoaterea tuturor cheilor, simbolurilor, astea, constructelor energetice. Deci a dat de informația asta și ea se desprinde total. Adică se separă, nu e ca un fel de când ți-ai terminat experiența cu cineva, când s-a Da. terminat și pleci pe forma ta de conștientizare, de separare, eliberare. Și s-a pus de aici din 3D, s-a pus direct pe sursă, cu aliniată direct pe sursă, pe codurile ei, pe
matricea ei. Da. Elena, cine o însoțește aproape în toate visele ei? Una din părțile și din experiențele ei sunt separate și una din părțile care din, din asta, din sinele ei, fiindcă ducându-se pe la ei, întotdeauna cu ei. Și atunci imaginile în vise și în mental sunt ca și simboluri, dar de fapt ea s-a dus pe la ei. Și mm, ex, să, cum te duci la un frate în vizită, să-l Mhm. vizitezi, să-l întrebi ce face, cum își duce experiența, ce... Așa și ea. Și de aia întotdeauna senzația că e cu cineva. Și mai e o a doua etapă când se duce, unii dintre ei își vorbesc și de entități și le văd și le... De aia câteodată vede partea că stă de vorbă cu cineva, o parte luminoasă mare și o parte negativă. Își predau informația unul la altul, un, unele alte ca experiențe separate și atunci e ca un fel de conversație și văd și entitățile. Le, cum s-ar zice, le analizează, le disecă. Ce acțiune au, ce fac, ce nu, pe ce nivel acționează, cum. Dar părțile astea de sufletelor le este mult mai ușor, că ele sunt în dimensiuni superioare. Ea este cel mai jos. Și Deci, vrea să, da, da. Și vrea și să, plece da. în sursă, direct. Da, De care cauză, după fiecare sesiune, are lovituri? Ce e, sunt aceste lovituri? când părțile se vindecă, ies cu surle și trâmbițe. Ies, Mhm. aici am povestit, se măresc, impregnează tot câmpul energetic până se dizolvă totul. Și alta și alta. Și sunt și părți mai mici care ocupă diferite locuri în câmpul energetic și pe corpul fizic le simte într-un loc sau altul. Și e și frecvența la care sunt. Că și părțile astea, entităților, nu le convine să le fie distruse. Că sunt părți distruse. Ele nu mai și le pot reconstrui și fiecare, când găsește frecvența și vede că le distruge ființa respectivă, normal că vor să intre un pic forțat să și le ia, să nu fie distruse, să le pună în alte. Și noi cum le distrugem, e ca când o distrugi, adică o înțelegi, intri pe frecvența cu energia înaltă, dar ca să o desfaci, frecvența se desface. Semnalul se dă că se distruge partea asta care a fost introdusă prin karmă, un, un program, un chip, un sistem de chipuri, sisteme de-astea, implanturi astea, Mhm. se dă că se distruge. Normal că nici ei nu stau degeaba, vor să și le ia. Dar nici noi nu le lăsăm, că dacă am devenit conștienți de ardem, le distrugem. Și ea vrea să și le facă aici. Deci nu merge în dimensiunile în sursă sau deasupra matrixului. Și le face aici. Și de aia sunt cu rezonanță mai mare. Lovituri în piept,
pe Da, data de 11 decembrie noapte, apoi atacul pe 18-19 da. decembrie. Și a scos implanturi mari. Mhm, Implanturi mari care și s-a trezit cu entitatea în față. Dar și ea s-a mărit ca energetic și n-a lăsat. O distruge. Și mai sunt rezonanțele și frecvențele mhm, care încă le mhm, mai stări. Și programul că a distrus implantul, a distrus și legătura cu programul și cu sistemul ăsta care l-a avut în cap. Și normal că aici s-a produs ca un scurt circuit și sabotaj, mhm. Autodistrugere. Da, A avut un vis unde i s-a dat un cod pe o bucată de hârtie în schimbul unor servicii. Cod fals? Ce a fost asta? aici este o experiență din al doilea război mondial, pe experimentele genetice. Deci o viață din al doilea război mondial. Apar șefi, Au trăit Auschwitz-ul. Eu văd parte din Auschwitz, care i Auschwitz. s-a pus numele, da. A avut, de-aia nu vedea 3 numere. Ei aveau aici, aveau fiecare corp fizic era numerotat, deținut. Și codurile care le avea originale și i le-a pus codurile lui. Dar de fapt prin astea îi și recunoaște prin codurile astea care le-au pus pe mulți care au fost la Auschwitz ca suflete. Îi caută, le-a rămas amprenta. Și aici și le-a scos, de ani mai erau 3 numere, nu le mai vedea. Mhm. Apar șefii, Trump, se bat Aici e cu sistem. ei, Da, fug cu Irina, ca să nu fie prinse. e de acolo Schimbă de... locuri și Da, da, apare da. Elena. Cine este această Elena care îi dă mostre de țesut și sânge? Sunt mai multe experiențe care și le-a trecut așa. Da, este o parte din cu experiența. Conduceam. De asta văd că în urmă. Și aici mă văd cu ea în distrugerea Tartariei. Și aici s-au făcut experimente multe. În zona Tungusca. Acolo. E un lac mare, înghețat foarte mult timp. Mă uit către pol. Este mai în sus. Acolo i-a arătat mai multe experiențe și aici am venit să luăm monstre, ADN-uri. A fost prinsă de un uman din ăsta. În energetic îi vede pe mai mulți și le-a scăpat. Deci a luat monstre multe și a scăpat. A vrut să le ia uh, e, e zeta la înalt, zeta ăștia mari, Mhm. înalți. Grecii, Da, înalți, da, alții. zeta, da. Și a zgriat, e ca și cum i-a luat pielea de pe ea și a sugrumat.
A încercat să ia mostrele. N-a putut să le ia de la mine. Și aici este o traumă puternică. Și e vorba despre entitatea asta Zeta, cu care au avut de-a face amândouă prin vieți. De ea, despre entitatea asta, aș corecta energia. Merg prin mai multe vieți care s-au salvat de el. Ăștia cu care au contracte, sufletele cu care au contracte sunt foarte agresive. Au vieți destul de grele. Încerc să fie sub control mental și sub experiențe științifice, indiferent că sunt Are un în contract? medicină, în Mai are un medicină sau contract? nu, nu, A rămas doar amprenta da, informațională, da, energetică. da, și entitatea e distrusă, că a adus-o în sursă, nu mai e dezintegrată. E dezintegrată în totalitate. Visul de astă noapte în care un bărbat înalt a prins-o, a strâns-o și a dat să bea ceva. Nu s-a putut împotrivi. Asta A, e tot din al doilea război mondial, când le dădea să bea Mhm. otrăvuri, tot felul de să-i modifice, să-i modifice. Apare altă entitate care vrea să-i bage ceva forțat în gură, Da, sunt dar se reptiliene. opune. Da, sunt reptiliene. Primul stă relaxat la distanță și o urmărește. Da. E șeful, reptilianul ăsta mare, Mhm. Iahve. Aici Iahve a fost direct implicat. Și Zeta. Aici e combinația cu Zeta. Sunt observatori, sunt reci. Și aici mi-a venit asta, dar au fost mai multe experiențe legate în lanț, dar concretizate în imaginea asta. Au încercat să o modifice în tot felul genetic, să o aducă în programul cu sincronizarea sufletelor. Dai seama, au vrut să, cum le zice, sufletele de cristal cu sufletele de astea stelare, energia Mhm. lor. Mhm. Au vrut, cum să le zice, când le împreună cu totul să facă simbioza asta între ele, să le folosească, să formeze ca o stea a lor. De aia astea sunt folosite și sunt tot timpul pe lângă hadroanele astea. Ființele astea le găsești pe lângă, în legătură cu experiențe și cu portalele astea, unde sunt astea care vor să facă portaluri prin Terra, din Terra și prin Terra. Dar nu mai pot, nu văd la niciuna că se aduc suflete, se duc, se plimbă, dar nu pot face ce vor ele. Adică să nu mai pot, nu mai energia, nu le mai dă voi energia. Uh, Nici nu conștient. Au o formă de programe care
ei încearcă, au tot felul de tertipuri, cum s-ar zice, șmecherii, mm, dar nu conștientizează, nu au peretele la de conștientizare că nu se mai nevoie, ca o formă de încăpățânare. Dar de fapt asta e forma lor de hrană și energie. În momentul când se închide, ei sunt. Și de aia ele, cum le zice, în momentul când se unește energia asta a cristalului cu solarul, formează ca generează energie foarte mult. E asta vor să fac, dar nu pot. De aia și izolează și nu îi duc în societate să se contamineze cu alte forme de informații, cu alte... Formează în așa fel încât să fie ei între ei, să aibă legătură. S-a trezit la ora 3 cu capul greu, fără echilibru și cu stără de vomă. Asta e, că e scotea afară, scoate Mhm, afară toate adausurile genetice în momentul mhm. când scoți și Este o detoxifer, purificare, da, de, detoxificare, purificare, da? da, la nivel genetic, Uh, Par, ADN-ul, partea ei subliminală a da, știut că va fi astăzi sesiunea ei de purificare da, și i-a adus această informație care trebuie oricum o conștient, făcea, conștientizată și ea, nu? da, Pentru a minimiza sau a șterge traumele care se mai da, mențin. da, dar ea oricum este în legătură permanentă cu noi. Ea preia și ia informația. Știi cum, totdeauna vine pe la noi, vine pe dedesubt și văd ca niște două țevi de lumină, trece pe dedesubt și curge informația, se luminează, pleacă, se întregește, iar mai conștientizează ceva, mai face legătura cu sursa, mai rupe, mai interior. Este unul dintre sufletele care a făcut metabolizarea bruscă, totală, Accelerat. accelerat. Și De, este de pentru asta că, este foarte pen- important pentru ei ca să nu-i permită și altora da, să fie așa numit contaminați cu procedura pe care ai efectuat-o ea, da? da, și nu este o procedură bruscă pentru corpul fizic, e ca o Explozie. explozie și o durere fizică și Mhm. mentală și asta e ceva și apare frica, distorsiunea și că sunt scurt-circuitări mari pe sistemele vechi cu ce e nou. E și autoagresiunea și agresiunea. Și de asta a și făcut-o așa forțat să ăștia să n-aibă timp să mai lucreze pe ceva sau cu ceva. Nu le-a mai dat timp, nici spațiu, nici nimic. Mai bine preferă să sufere corpul fizic o perioadă și mentalul și după aia ca și cum se produce ca o explozie de lumină. Foarte. Nu toți au curaj să facă chestia asta. Toate sufletele. Dar nu mai vrea. Visul cu paltonul Energie de o neagră. persoană i-a dat ceva să beie într-un pahar. E o experiență din foarte veche.
când a intrat în minus. Aici a fost astea, eu văd într-o de-asta, cum le zice, unde se beau poțiuni din astea. Mm, Procesiuni draconiene. Mhm. Și a creat mantia asta energetică și de acolo a intrat în minus. Și de aici e și din fizică a rămas impregnată în informația de aici, adicția asta cu fumat. Elena își dorește, Mariana, să mergem în sursă, De-a și sursă spus. primordială. Da, de-a și spus. E aliniată din dimensiunea asta direct Bine, portal pe gura universului ăsta unde se lasă toate matricile energetice. bine. Și La 3 mergem împreună în sursa primordială. 1, 2, 3. Când suntem acolo, mă anunț. da, Efectuăm la 3 o sincronizare a codurilor personale cu codurile inițiale personale din sursă. 1, da, 2 și 3. da. Cum se S-a, simte? s-a dus direct în miez. De în miez. Ești ca știi cum, transformare totală. Deci e ca și cum se recalibrează în totalitate. Se schimbă multe. Devine ca cum să spun, ființă independentă direct legătura cu sursa, nu mai ea prin sine, Bine, fiecare poate, dar aici o face ea personal. Charlotte poate e ca o ființă, sursă individuală, bucată individuală, s-a recalibrat în totalitate. Se recalibrează, este energie foarte puternică. E miezul sursei. Deci tot codul e originale, dar e tot puternică. Energie și foarte mare. Bine. La 3 suntem aici și acum. 1, 2, 3. Da. La 3, Mariana îi invită pe toți cei care au participat în proiectul Mamut, Ah. inclusiv pe toți cei ca șefi, în toate rolurile. 1, 2, 3. Mm. Proiectul ăsta vine de pe lună. E proiect mult mai vechi. E un proiect cu mai multe rase, inclusiv cele umanoide. Așa. De imperii mari, de tehnologie, de orașe mari, vreau să facă din Terra un sistem imperial tehnologic. De asta se numește Mamut, că este mare. Are Mariana contracte, Nu mai are, nu mai are. dar vrea să-l ardă. Știi de ce intră în programele astea? Acum s-a recalibrat. Nu mai o face ea direct pe noua energie, pe sisteme. Deci recalibrează totul, nu mai face cu sufletele și cu sinele de 7, o face ea direct, cum s-a recalibrat Mhm. din sursă acum.
totul. E o energie mult mai puternică, clară. Mhm. S-a urcat în 7? Nu, o face singură. Cum a venit Mhm. din sursă, Mhm. este o energie, ea este însăși Mhm. completă ca un sine, așa să zicem, să se înțeleagă, separată, recalibrându-se și când și ea, uite, de exemplu, proiectul ăsta, a, poate să singură toată energia care este generată de ea în toate proiectele, nu mai mamut, în tot, absolut, în toate existențele, toate viețile, toate timpurile din universul ăsta, arde toată energia lăsată în urmă, energia negativă, entități, structuri care este pe energia ei. Totul anulează toată energia negativă. Știi, e ca și cum se retrage o lume, dispare o lume, Mhm. dispare. Informează pe Mariana că poate să formeze o sferă energetică din vibrația și energia sursei, să o informeze cu toate materialele pe care le cunoaște legate Da, de acest proiect, de faptul cum ea s-a eliberat de contracte și da, tot ce legat de acest proiect și la 3 expediază această informație către toți cei participanți și da, către toți pe Terra, inclusiv Mama Terra, da, da, sufletul ei. La da, 3. 1, 2 și 3. da. Da, informează tot. Și sufletele astea este un program foarte vechi și venit cu sufletele din sistemele astea, civilizațiile vechi. Venit din Lebăda, din constelația Lebăda. Mm, da, Elena, de asemenea, la 3. Mariana formează o sferă energetică din vibrația surse primordiale, 1, 2 și 3, o informează că ea este liberă, ea este sursa, ea este cea care singură creează tot ce o reprezintă. și Și, decrează tot ce nu corespunde da, în vibrații. câmpul ei. Nu mai permite nimănui să intre în spațiul ei energetic, fiindcă ea este deșteptată Da, și conștientizează tot, da, toate procesele care se petrec. 1, 2, 3. Acum la 3 informează da, întregul sistem. da. A 1, explodat. 2 și 3. A făcut ca o explozie în sistemul ăsta. Deci nu au plecat așa frumos, a plecat ca o explozie peste tot. Așa. Elena, la 3 o invităm în fața noastră pe Irina, fiica Mariane. 1, 2, 3. Cum o vizualizezi? Este bine, are reziduri fizice Reziduri cu care se luptă.
sistemul mentalul e în recalibrare. Recalibrare. Da, în proces de recalibrare. De-aia mai sunt multe de-astea oscilații. Mariana, întreabă pe Irina și dorește un portal experimental special pentru el de frecvență înaltă pentru a putea găsi cele mai bune soluții pentru o recalibrare cât se poate de scurtă și mai puțin dureroasă, atât fizic, psihologic și energetic. Își dorește? Da, Da. La aici 3, da. deschid un portal experimental special pentru Irina. 1, 2, 3. Programez acest portal conform celor spuse anterior. 1, 2, 3. Activizez acest portal. 1, 2, 3. Ea poate intra în acest portal la 3. 1, 2, 3. Număr de la 1 la 5, timp în care se va produce toate experiențele necesare pentru acest proces de metabolizare, atât în mental, emoțional și în fizic nemijlocit. 1, 2, 3, 4, 5. Poate să iasă în Da, acest portal 1, 2, 3. La 3 sincronizează și activizează toate experiențele care le-a primit în acest portal pe linia ei temporară, trecut, prezent și viitor. 1, 2 și 3. Așa? Cum o vezi pe da, Irina? ca și cum și-a reglat toate punctele Mhm. din mental. Punctele astea care erau programe pe experiențe, fiindcă programele astea erau din experiențe vechi. Era un deci adânc, în subconștient și le-a reschimbat ca puncte luminoase. Așa, acum Mariana face o sferă energetică în mâinile ei din vibrația absolutului. 1, 2, 3. Informează cu toate rezultatele din aceste purificare a ei, aceste sesiuni. Informează cu dragoste, cu bucurie, cu mulțumire de faptul că sunt împreună, experimentează împreună Da, și țin piept tuturor proceselor. se îmbrățișează. Da. Și transmite ei și asta informație 1, 2, 3. Da, Așa. La 3 poate să plece. 1, 2, 3. Elena, la da, 3 invităm în fața Mariane pe bărbatul care este tatăl fiicei ei. 1, 2, mm, 3. nu este nu, Este entitate. nu e entitate. Este Este, activ. este bucată din conștiință Mhm. de e implantat, e pus Are ADN conexiune. artificială. Este conexiune cu. Are conexiune cu Mariana? Nu mai are, Nu acum mai nu are. mai are deloc absolut. A rupt, a rupt totul. Nu mai e entitate, e cu ADN multiplu, e
că e un corp pregătit special pentru a aduce sufletele în proiectele de astea închise. Mhm. Bine. La 3 poate pleca. 1, 2, 3. Invităm în fața Mariane pe sora ei, pe mama și pe tatăl ei. Mm, 1, 2, 3. Face pentru fiecare câte o sferă energetică din vibrația surse primordiale. 1, 2, 3. Le informează cu informația din această purificare Da, și expediază fiecărul la 3. 1, 2, 3. tatăl se pregătește să încarneze. Mhm. Da, Acum mai formează o sferă energetică din vibrația surse primordiale la 3. 1, 2, 3. O informează cu informația despre această purificare. 1, 2, 3. Și o deschide asupra locației unde se află. da. 1, 2 și 3. Care este efectul? Se aprinde, cum se pune ca un covor luminos și se învăluiește într-o Mhm. bulă de lumină și legată ca un cordon de sursă. Și în mijloc este de la talp este cordonul direct cu Mama Terra, Mhm. cu ea, ca sine. Asta. Și sunt experimente aici, sfera asta, așa zis, e ca un sac, așa, de lumină. Bine. Elena, la 3 mergi la distanța de 3 luni, plină temporară în viitorul Mariane. 1, 2, 3. Cum o vezi? Mai liniștită și mai echilibrată. Încep ușor, ușor să-i se concretizeze proiectele. Mhm. Ce face? Energie. O văd lucrând. Lucrează la ceva cu mâinile. Are ceva în față. Da, nu pot să spun ce, nu văd clar, dar lucrează la ceva. Se uită către mine și zice că mi-am început proiectul. Întreabă pe Face Mariana. ca niște desene face, Mhm. da, sunt fizice. E palpabil. Da, Întreabă pe Mariana. Și-a deschis abundența materială, luxul. deci în momentul când s-a recalibrat cu totul în sursă și-a deschis alte căi, Mhm. și-a, și-a închis legăturile care se împrăștiau și e ca și o energie care curge în abundență, în benefic, în totul, în totul. Ea are și înainte, dar acum mai este în legătură cu nimic și nimic. Ea este însă sfera asta. Și este și abundență, mi-arată curgerea tot de abundență, este totul ce vrea să experimenteze. Nu mai este legată la niciun sistem. Mai are frica că nu va putea achita careva bani pentru careva sesiuni din trecut?
Aici nu. În Mm. fizic, văd că este ca totuși o pattern mental. Care este cauza acestei amprente? Fiindcă mentalul încă n-a procesat conștient beneficiile din astral, care sunt abundența și energia, dar timpul le transformă. Mhm. Timpul le transformă, de aia s-a uitat. Eu m-am uitat în prezent, dar de aia când se uită pe linie în viitor, energia aia îi pătrunde în corpul fizic, creează o metabolizare și o transformare în abundență în plan O fizic. deblocare Da, o totală. deblocare, da. Întreabă partea subliminală a Mariane, ce vrea să-i transmit? Încredere. Încredere. Încă o dată, ea este cea care își regizează, Da. Și scrie. să nu își mai consume atât de mult energia în ce-i dă semnale, mentalul, visele, Mhm. să stea, să aștepte ca informația, imaginile să metabolizeze și să se producă de clicul înțelegerii. Mhm. Cel mai comod loc e în fotoliu spectatorului Da, care privește da, și se bucură de toate schimbările, metabolizării care are loc cu da, pași foarte rapizi. Este o bucurie a deșteptării, este o bucurie a conștientizărilor. da.